Hai să vedem marfa. Hai să văd cum scot avionul ăsta de aici. Are vreo 4 kg jumătate. Băi, a prins bine cutia. Știi ceva? Mă fretine de cutie. Oricum nu fac colecții. Băi, iată mă prins. O să-mi două cutii. Am patentat bine, nu? Ce zice? Parcă aș fi cumpărat un televizor. Meseriaș, băiatul. Ia să vedem cocaina. ...149 de porții, 4 kg 540, proteina Standard Gold, a fost mulți ani pe locul întâi, probabil mai este. Dăm puțin, te rog, să prezint aici la... Să le spun de ce am ales modelul acesta de proteină. Pentru că are la porție 1,2 grame de zahăr. 4-5 grame de proteină de zahăr e mult. Pentru cei care vor masă de calitate. Ia să vedem și termenul. Da, uite aici. 2019. Contează mult și termenul, să nu fie expirat. Mă gândeam să iau proteină de la Mutant, de la firma Mutant, dar am spus pentru 100 de lei în plus. Și faza e că la 30 de grame la cupă are 24 de grame de proteină. La Mutant ar fi fost 35 grame cupa și 22 de grame de proteină. Făcând un preț per total, gramul de proteină ar fi undeva la 10-11 bani. Deci un preț foarte, foarte bun. Ia să vedem marfa. Oh, ce frumos miroase. Iar. Cu ciocolată, parcă am comandat. Chocolate. Iar. Cocaina pentru biceps, triceps. Și mai am aici un supliment, ăsta are vreo 4-5 luni pentru ligamente. Deci îl recomand. Mai am câteva capsule. Și tot așa, de 4-5 luni aminoacizi. Dar nu prea am consumat, nu... E mai puțin de jumătate. De acum vreau să mă apuc, bine, a venit primăvara, vine vara. Deci trebuie să... Deci vă recomand suplimente de calitate cu cât mai puțin zahăr, dacă vă interesează calitatea și nu cantitatea. E alegerea voastră. Asta pot să vă recomand. Vă recomand ce folosesc eu. De acum voi trageți concluzii și spor la fiare. Hai să vedem cât are o cupă. Cu puțin vârf, așa. Da, deci o cupă cu vârf 31 de grame. Undeva pe acolo. Ca să avem un calcul. Poate fi un vârf mult mai mare, dar
E suficient. Ia să mai încercăm o dată. Cam așa. Da? Da, deci nu dreaptă, cu puțin vârf.